Bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne reîntoarcem pe Minecraft. După cum vedeți, o leacă se mișcă cam prost și nu prea am ce să-i fac, pentru că văd că se mișcă cam prost. Cred că se va vedea prost și pe filmare, dar da, din episodul anterior noi eram pe undeva pe acolo, fix acolo, așa și gata, am revenit cu skin-ul Ghost. Astăzi vreau să experimentez. Mă, lipsurile astea se duc dacă n-au lemne. Eu nu mă refer, gen, dacă le pun eu. Gen, eu asta nu înțeleg, cred că vom descoperi până la finalul episodului. Data trecută am sărit de aici, erau niște blocuri aici, de dirt. Și am murit. Și aveam noroc că aveam patul acolo pus și aveam spawn point. În rest, erai că o să-mi vreau șirsul. Asta mă tot mai paci și motor film, așa. Așa, shears. Pam, pam, pam. Pam. Să mă arăt de lemnul. Da, și like. Am făcut aici frumos. Trebuie și era să mor. Și am făcut o rodă din asta de leaves. Din asta de... Eu avem un spawn, da, ok. Asta este că nu am zis eu. Bine, eu am filmat cum ne-am mutat de acolo aceea. Dar chestia este că am filmat, dar s-a întâmplat și cu filmarea, nici eu nu pot să înțeleg ce. Așa că... da. Așa e mai bine. Nu știu, am crezut că dacă am sunetul dat direct la mic, la deloc, dacă n-am sunet deloc, mai bine, dar tot prost mă aud, am văzut pe filmare. Nu am ce face. Până aducem un upgrade, ceea ce va dura, nu am ce face. Până facem 1000 de abonați, nu pot da upgrade la ceea ce avem. Și acum aș vrea să termin seria. Dacă mi-aș dori extrem de mult să termin. Nu zic nu. Adică ar fi pentru prima dată când aș termina Minecraft-ul în viață. Vreau sigur că o să iei niște iarbă din asta. Ok. Vom... Ok, vom avea nevoie de multe frunze, ceea ce nu este convenabil. Especially pentru mine. Vreau să menționez, cred că voi menționa în fiecare episod. Sau, nu fiți atenți, am o idee. Am o idee maximă de frumoasă. Pagina asta. Nu asta am vrut să fac. Aveam dirt, dar nu mai am. Nu vreau să trec oceanul. Asta că eu pe asta n-am gândit-o. N-am gândit cum mai trebuie. Stai două. Da, spate. Îți două. Stai mă. Da, n-am gândit-o pe asta. Asta nu mai știu ce aș face pe serie. Că fac episoade scurte. Gen să vă uitați așa, gen cât mâncați or something. Dar ideea mea este... Avem cățel, dar nu pot să-l iau. Ideea mea este în felul următor. Să facem undeva o cameră. Ca un fel de basement. Da, ne ocupăm de
Basementul, cum să zic eu să nu sunt niciodată, basementul abonaților. Bobby like, nu tu mai ce am mult o familie, adică o viitoare familie. Nah, bro, I'm living, I'm just living, nigga. Dacă l-ați văzut pe ăla cu trident, sper că ați făcut și voi infart, cum am făcut eu acum. Că nu cred că mai luat în viața asta. Pa pa pam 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 pam. Eram sigur mă lovesc de asta. Nu. Mamă, n-am ce urcă am mare. Uite, nici până în ziua de azi nu pot să înțeleg. De ce? O dispar frunzele de acolo. Pentru că dacă mai dispar așa, mie mi-e clară problema că nu pot să mai fac asta. Pam, pam. Aici da, aici am spart eu acum. Tocmai ce am crezut că nu eram pe crouch. Bă, în partea asta mai trebuie să mai murim. Da. Facem aici repede. După aia ne ducem să ne ocupăm de căsuța abonaților. Basementul abonați. Știu eu ceea ce vreau să fac. Pentru că seria asta va persista, să zicem. Va dura destul de multicel. Și așa îmi trebuie piatră. Dar mă încurcă ploaia. Deci nu pot să cred că pe mine mă încurcă ploaia. A, vine și noapte. Perfect, boys. Perfect. Tot ce îmi puteam dori. Tot ce îmi puteam dori. Hai, dormim și noi repede. Așa, 2 secunde. Așa. Nah, bro. I was gonna see Jesus Christ. Păi vreau să dispară luxurile astea aici, mă. Ce fac eu cu atâtea? Nici măcar nu cred că-s de la dintre mine, asta. S-a dus și acum am realizat. Acum. Ce vreau să fac de aici? Să încep. Stați așa. Stai bă, olea, mai prins nepregătit. Hai, hai că te omor singur. Bă, be like. Nah, bro, this can be serious. Bro, can be serious right now. 3 atac, 2 atac. Lol, bro. Nu m-am așteptat la așa ceva. Și am realizat că ne va trebui lumină. Dar nu mă las până fac ceva pentru abonați. Uite bă, că aveam shears. Dar nu-l văzuse. Voi lua astea. Și cum se face? Aha, cercău. Și atunci nu leg de cercău l-a făcut. Mai luăm niște lemn. Așteptăm să se facă cercăul. Mai facem niște stixuri.
zis stixul. Hell na, bă. Hell na. De ce am deschis? Nu mă înțeleg nici pe mine. Legenda spune că vom avea un perete al abonaților destul de mare. Asta spune legenda. Episodul ăsta cred că va ieși un pic mai lung, cred că iară de 20 de minute. Pam, pam, pam. Ok, o torță chili. Iron. Ok. Bă, like, nu mă plâng. Este iron, fix ce aveam nevoie. Deci cred că voi începe și o mină la un moment dat. Ok, și acum cu o torță în jos. Știu eu măsurătorile mele. Nu vă luați de mine. Că am măsurătorile mele cu o torță. Bă, mă gândeam, chiar ziceam, bă, dar mă gândeam că găsesc, că uite. Pam. Stai, mă. Eu vreau de 3 să fie camera. Asta este. O fi close. Repejor. Pot spune că da. O ducem destul de bine, nu zic nu. Ce mai ne mai trebuie? O torță. Cred că ne duce căulul ăsta până în cealaltă parte a lumii. Da. Așa, acum. Facem de 4. Facem așa de 4. Acum am uitat să-mi iau un crafting table, așa că îl voi face. În asta o să mă mai duc până în bază. Vreau un sign și anunț. Cei care ați ajuns până aici, nu uitați să apăsați pe butonașul de like și de subscribe și aici va fi proiectul peretele abonaților. De ce? Habar nu. Și-a realizat, eu crezusem că asta e de 4, de 3. Și vom pune aici fiecare abonat, îl vom scrie și am 156 de abonați. Cine se scrie în comentarii la acest episod și la următoarele episoade va fi scris pe perete. Vom face și un perete mai special pentru abonați OG de-a lungul timpului, în caz că va mai ține seria. Dar până la moment de față, ăsta este peretele abonaților. Băgați un comment sau un subscribe, nu mă supără. Băgați un subscribe și promit eu că vă pun pe peretele abonaților. Așa că vreau să văd în comentarii cum vă veți scrie numele de pe YouTube. Adică nu, like doar scrieți eu și eu vă iau numele, vi-l pun. Da. Asta... am așa de mult căul, pe bune? Nu știu ce o porță. Direct nu cred că se va... Nu cred că se va întâmpla atât de multe. Like. Ok, și... Stați un pic. Bam. Peretele abonaților. Ok.
că arată bine din Junglewood. Nu zic, nu? E ceva. Deci, da. Asta este. E că ăsta e peretele. Vă aștept în comentarii. În caz că vreți să fiți puși pe peretele abonaților. Pentru că, de ce nu? Și nu vă costă absolut nimic să vă abonați, dați un like, să scrieți acolo un comentariu. Ok. Deci, da. Și cu astea fiind spuse, cam asta este episodul de astăzi. Vă mulțumesc pentru că ați vizionat. No, bro, this nigga be fucking with me. Vă mulțumesc că ați vizionat. Repet, nu uitați de un like, de un subscribe. Și dacă vreți să fiți puși pe peretele abonaților, scrieți în comentarii. Poate dacă se extind, dacă avem prea mulți abonați, poate facem chiar cum se cheamă, o casă. Și cu astea fiind spuse, asta este episodul. Vă mulțumesc că ați vizionat. Am răs să dau wave. Pa, pa!